Михаил, скажите, пожалуйста, что будет с ценами на недвижимость в этом году? Мы находимся на улице Буребиста, это Нижняя Ботаника. Campionii aleg Revolution Estate. Bună seara tuturor! Să facem un experiment social, dumneavoastră simplu găsiți cât costă un apartament, eu vă arăt poză. Noi avem fix un an de când neoficial ne-am deschis și eu vă felicit pe toți. Eu vă mulțumesc pe toți că sunteți alături, eu vă mulțumesc pe toți că suntem o familie comună. Revoluția de bază se începe de la motivația fiecare din noi. Motivația noastră de bază trebuie să fie client fidel, client fericit. Și toate astea împreună, micile aceste momente, fac o singură concluzie, că oricine ne-am propune în față, orice, absolut. Dacă fiecare din noi pune umărul, sunt șanse foarte mari ca să atingem acele scopuri. Asta doar începutul,